Astăzi o să discutăm despre un nou echipament ce se numește Deep 2. Este un echipament de la Thermosalut, se află de curând în portofoliul Beauty One. Este un echipament ce întrunește mai multe tehnologii, printre care hidrodermabraziunea, cromoterapia, vacuum pulsat și vacuum continuu. Este un echipament destinat tratamentelor faciale în exclusivitate, ce folosește propria linie de produse Meet to Morph. Cu ajutorul acestor tehnologii, țintim tratamente ca exfoliere, hidratare, calmare, netezirea ridurilor fine, tratarea petelor pigmentare și exfoliere și curățarea tenului. Tratamentul poate fi realizat o dată pe săptămână sau o dată pe lună ca și tratament de curățare, însă pentru o detoxifiere foarte bună a tenului este nevoie de realizarea lui la aproximativ 14 zile. Tratamentul poate fi combinat de asemenea și cu alte tehnologii care se află în portofoliul fiecărui centru de înfrumusețare, însă noi recomandăm utilizarea tratamentului cu regularitate o dată pe săptămână. Pașii tratamentului sunt relativ simpli, practic sunt pașii unui tratament facial clasic, însă de această dată o să realizăm cu funcțiile echipamentului, și anume vom avea hidrodermabraziunea care îmi va realiza exfoliere a tenului, pe care o vom face cu un capăt special care are abraziune diferită în funcție de necesitățile tenului, mai mică, mai densă sau foarte densă pentru tenurile foarte încărcate sau dimpotrivă fără niciun pic de abraziune pentru tenurile foarte sensibile și reactive, putând în acest fel utiliza această funcție ca și infuzare de produs cu exfoliere concomitentă. A doua tehnologie înglobată în echipament este tratamentul cu vacuum, ceea ce numim noi cupping. Cupping care poate fi continuu sau pulsat. Pulsatul realizăm pentru activarea circulației limfatice, pentru a drena și detoxifia tenul, iar partea de vacuumare continuă o vom folosi pentru un lifting mai accentuat al tenului. Pasul final al tratamentului consistă în utilizarea cromoterapiei, pe care o avem în 3 variante de culoare, cromoterapie pe care o vom realiza pe măscuța specială pe care Meet to Morph o are în portofoliu. Echipamentul lucrează cu propriile produse, sunt propriile consumabile, serumuri speciale care conțin peste 75 de ingrediente active, toate special destinate pentru tratarea diferitelor probleme ale tenului. Iată care sunt pașii cu tratamentul Deep 2. Mai întâi vom curăța tenul și îl vom curăța cu produsul pe care Meet to Morph îl are în dotare, și anume Pure Freedom. Este o spumă de curățare potrivită pentru toate tipurile de ten, cu efecte de hidratare și de curățare foarte eficientă. După care vom realiza peeling-ul. În cadrul acestui tratament, peeling-ul este reprezentat de o soluție chimică, adică avem un peeling chimic format din acizi din fructe. Este un peeling chimic cu un pH foarte ridicat, deci nu necesită neutralizare, ba mai mult decât atât, el ar putea fi și lăsat pe ten și masat cu capetele de cupping sau pur și simplu îndepărtat. El se lasă 5-10 minute, în funcție de tipul de ten, după care trecem la pasul următor. După ce realizăm peeling-ul chimic, analizăm tipul de ten și alegem un capăt potrivit pentru realizarea exfolierii. Cum vă spuneam puțin mai înainte, avem posibilitatea să alegem un capăt fără abraziune, pur și simplu un capăt ce va furniza ingredient activ tegumentului, adică va avea rol de infuzie, sau putem alege un capăt cu abraziune diferită, ele fiind pe 3 niveluri de abraziune, funcție de rugozitatea tipului de ten și intensitatea tratamentului pe care dorim să îl realizăm. Ele sunt de unică folosință și începem realizarea procedurii. Mișcările sunt liniare și apoi perpendiculare pe cele realizate anterior până ce lucrăm toată suprafața tenului. Avem posibilitatea să infuzăm un ingredient activ sau 2 ingrediente active care se regăsesc în tuburi de felul acesta. Ele sunt monodoze.
Echipamentul are un sistem foarte avansat de recunoaștere a acestor capete. Este foarte interesant acest aspect pentru că o să-ți spună exact cu ceea ce lucrezi. Cum vă spuneam, infuzăm unul sau două funcție de tipul de ten. Pentru partea de detoxifiere va fi necesară utilizarea a două capete, a două fiole de tratament. Următorul pas al tratamentului este reprezentat de masajul vacuumatic pe care îl facem cu aceste două ventuze din sticlă. Ventuze care ne permit realizarea detoxifierii la nivel facial, dar în același timp să obținem și un efect de lifting. Produsul pe care lucrăm în realizarea acestui pas este serul din măscuța de final pe care o avem la dispoziție. După ce am realizat masajul cu aceste ventuze, urmează ultima parte a tratamentului, parte ce include cromoterapia pe care o vom aplica pe mască. Cromoterapia, în cazul nostru, include 3 culori pe care le alegem în funcție de problema pe care o are tenul. Vom folosi roșu pentru a stimula producția de colagen și elastină, vom folosi albastru pentru a împiedica proliferarea bacteriilor și pentru a trata probleme de sensibilitate cutanată și verde vom folosi pentru a trata sensibilitatea. Realizăm acest pas de cromoterapie la nivelul tenului, pe mască, vă spuneam, pentru că îmi reprezintă suport cremos și pot să realizez mișcări de alunecare pe mască, mișcări de alunecare ce vor duce la glisarea mult mai ușoară a capetelor de lucru. Sunt foarte plăcute, tot tratamentul este un tratament foarte plăcut și confortabil clientului și în ciuda faptului că exfoliem foarte bine, infuzăm ingredient activ în profunzime, aș putea spune, pentru că ingredientele sunt foarte fine ca și moleculă, penetrează foarte bine tegumentul. Acest pas final al tratamentului, și anume măscuța, vine să definitiveze, să-mi închidă porii și, firește, în combinație cu cromoterapia, îmi definitivează tratamentul și rezultatele sunt minunate. Deci pot avea într-un final un ten foarte curățat, un ten luminos, cu concentrat activ infuzat în profunzime și un tratament care cu siguranță va fi pe placul tuturor. Echipamentul are un soft foarte intuitiv, este foarte ușor de utilizat, practic îți spune ceea ce urmează să faci, ceea ce urmează să alegi și cu ce vei lucra. Interfața arată în felul acesta, am hidrodermabraziune, cromoterapie și cupping, aleg funcția pe care o doresc a o utiliza. În cazul nostru, să spunem, hidrodermabraziunea, pasul următor deja mi-l arată pe ecran. Asta înseamnă că trebuie să-mi aleg concentratul activ, să-l scanez în partea dreaptă a aparatului, ulterior să-l atașez zonei de lucru. Al doilea pas al tratamentului, și anume partea de cupping, din nou îmi permite să-mi aleg modul în care eu vreau să lucrez, continuu sau pulsat, și din nou să-mi setez sucțiunea, adică pot să-l personalizez și să-l realizez funcție de sensibilitatea tenului și în funcție de ce vreau să obțin. Și nu în ultimul rând, acest pas ultim al tratamentului, și anume cromoterapia, cu lumină roșie, albastră și verde, pe care, firește, o aleg din nou în funcție de necesitățile tenului. Partea cea mai frumoasă a tratamentului, de fapt nu pentru client, cât pentru tehnician, pentru că ne interesează și acest aspect, este curățarea echipamentului. Curățarea se face într-o manieră extrem de simplă, punând soluția de curățare atașată la capătul de tratament, aici, după care va vacuuma și va curăța instant capătul de lucru, ceea ce cred că înseamnă foarte mult pentru ceea ce înseamnă tehnician.